Uite, acum dau drumul pe înregistrare și zic bună ziua. Este data de 13 iunie 2015. Eu lucrez sub acoperire, adică nu mă văd, întregi din umbră. Eu ce vorbesc acum, respectatorii aud, știi? Sunt aici cu un viitor muscar care vrea să vadă cum dau eu prind eu clenul la muscă artificială pe râul Telorman. Îl cheamă Nicușor. Bagă cutia cu musculițe. Cu un buldog cu musculițe și testăm și noi niște muște. Să vezi cum fac eu. Păi n-aveam unde la baraj acolo. Dacă ai barcă, merge să dai la noi la baraj, că nu agăzi linii de cum baraj. Dacă nu, e riscant. Iată, scot. Am mai pus un vâr la lansetuța asta, la stalker. Sunt cu băieții la caras, cu prietenii, se văd aici, da, că i-a apucat la spărul. I-am mai pus un vârf, am zis că e și pastila asta spartă puțin aici. O știu fi spartă, eu că zice, bă. Vezi că se vede spartă? Da. Nu e rotund așa. Un fir de 18 și linia cu muște. Aici s-a băgat și o plasă, băieții se mai bagă și ei plasă, să mai... ca la țară, nu e. Nu-i acuză nimeni că îi bagă, îi plasă, că mă încerc și eu pește. Uite, păi eu nu vreau să-l învăț să prindă și pești mari, nu numai pe ele. O să stai chinuit pe somalul să prindă pește. E frumos cu musculița. Și ai văzut că au luat numai o clei de obleți. Adio. Dar de cât timp dă-i eu? De mult timp au venit. Cred că dă de la prânz. Unul jumate. Unul jumate? Da. Noi mergem în urma lor. M-am și mai așa puțin să mai... să mai trec... bun. Am pus un buldo. Să-mi iau goleta la mine, să bag niște sare în ea. Asta e buldo. Și asta e musca criminală. Mai am și una cu portocaliu. Licurici, eu știu. Nu știu, la mine trebuie să mai iau și firul de rezervă, așa știi, că în caz de ceva... Leg linia acum. E după amiază, cred că se apropie de 5, nu știu. Da, cred că e deja 5. E deja 5, nu? Da. E deja 5, unii. Tot mai bine, partenerii mei sunt la caras. Să vedem ce caras e până de seara. Eu dau după plan, nu mă interesează cum e caras la ora asta. Bă, vă rog că... fir de 16. Asta e de 14. Dăm și 16 la mine. Bizonul îi va mânca azi. Bizonul e. Bizonul ăsta am dat la bibane. De 16. Am mâncat bizonul, să știi? Da. Mâncă bizonul la ei. E bine la pește. Dai cât mai fin, așa că dacă am la limită, așa știi, nu să zic. Încerci... toată treaba e să încerci. Uite aici sare. Ba, niște sare la găleată. Oricum plenii trebuie să-i sparg eu. Și a doua găleată rămâne aici cu sare. Și un capac, în caz că prind pac și vin și bag în găleată. Și acopăr cu ăsta. Și bag la altă sare. Să încerci varianta, să-i prind, îi sparg la burtă, îi spăl. Și după aia dau cu sare și bag în aia. Am luat sarea la mine, poarta, cuțitul, dar am cuțit de spart, nu mai lucru ăsta. Stai de tăiat mistreții. Și așa pleacă Gabriel la pescuit. Să rămâne aia, domn. Îl învăț meserie și pe Nicușor. Să știe și el de la mine, că cu asta mă ocup.
Dar nu faci cum să facă bani, face filme de pescuit și face bani. Uite, pleci pe gârlă și faci bani. Stai aici și filmele produc. Că pune un sistem de publicitate de la YouTube și intră bani în cont. Dar prima dată să-l învățăm să prindă, ca lumea să uite. Dacă știe să prindă, să uite lumea. Dar explic eu multe lucruri de așa. Așa. E bine și acolo. Trebuie învățați ei. Ai văzut ce am făcut, nu? N-ai văzut? Mi-a luat grupa să am gândit. Am avut un cârlei. Am stat cu papucul pe ăla. Știi ce se poate întâmpla? Uitați-l aici. Da, și s-a rupt de la... Cârligul s-a înfipt în mână. Am luat grupa sanguină, am A2. Acum trebuie să le fac linia. Asta e început. Am uitat să zic, tu crezi în extraterestri ăștia? Că ieri am mai fost lovit, mi-a intrat și cețe pe aici. Era la mie acolo, adică soacra mea. Și a intrat la mie până ea. Bă, și-am dat cu mâna niște țăpi de aia, mă, mi-a intrat pe aici atunci cum am plecat cu mâna să o duc. Și acum iară... Aia vreau să zic. Dacă nu crezi în extraterestri, spun eu că există. Și să sună capul nostru. Uite, zici să reașule că facem ceva. Când merge la muclean. N-am zis așa? Așa. Călcă-i-o pe linie. Și se duce dreagul toată treaba. Că l-am dat capul. Mai mă înțăpă și încă lei. Toată treaba la astea, m-a rămas vreuna cu acolo? Am să duc. Știi care e toată treaba la toată șmechirea asta cu extraterestri? Când faci ceva, se întâmplă ceva rău, trebuie să rămâi calm, înțeleg? Tac. Stai calm și rei așa cu calm de la. Adică să nu-ți vină d'amblo. Ai mai auzit varianta cu vin draci? Da. Ai auzit-o? Da. Bă, se supără că tu nu mă așa. Cum zice la supărare? Bă, vin dracia cu pe tine, nu? Așa zice? Da. Și pe aici se zice așa? Da. Deci pe aici se zice așa. Înseamnă că diavolul umblă și pe aici. Peste tot? Ai auzit și tu cum umblă diavolul peste tot, nu? Păi asta e problema noastră a oamenilor după pământul ăsta. Că noi avem de luptat cu niște extraterestri pe care ne-i vedem. Și Domnul Iisus din cer, care a venit și ne-a spus adevărul, ne-a spus și despre extraterestri ăștia că au venit aici pe pământ. Adică dracu. Și ce a zis așa Dumnezeu? Mă dracu, păi nu cu asta urc. Mă dracu, a coborât pe pământ. Înțeleg? Să spun eu. Dacă a coborât dracu pe pământ, cum vine treaba? Dumnezeu l-a făcut pe dracu. Înțeleg? Adică dracu ăsta e o altă făptură. Nu arată ca noi, că n-are trup ca noi, are trup și nu-l vedem. Dar după aia, nu, așa. Dar după aia Dumnezeu ne-a făcut și pe noi, înțeleg? Acu dracu în cer când n-a mai ascultat dracu de Dumnezeu, Dumnezeu l-a blestemat, înțeleg? Și după aia a greșit și Adam cu Eva, că a încălcat și ei porunca. Și Adam și Eva a ascultat și ei de dracu. O să mai asculte de Dumnezeu. Și acum Domnul Iisus, Dumnezeu l-a trimis pe Domnul Iisus. Ce a zis Dumnezeu lui Domnul Iisus, lui Fiului? Știi că Domnul Iisus e Fiul lui Dumnezeu. Ce a zis lui Domnul Iisus? Bă, fiul meu, du-te pe pământ că ăștia sunt nebun rău de tot. Adică noi. Că făceam cine tăia capul. Dar pe noi, având în vedere că noi facem lucrurile și cine vine nou în capul nostru nu sunt de la noi, făcea niște lucruri și noi nu ne dădeam seama, înțeleg. Și Dumnezeu a venit să ne aducă lumină. Adică, într-un fel de înțelegere. Despre ce se petrece cu... Lasă-mă. Acum ies-o control judiciar. Nu știu, te-am colegii jumătări ginți, nu le-am mărist. Și a trimis Dumnezeu pe Domnul Iisus
Să ne aducă lumina. Acum dracu și mai bandit vine și zice, nu există, bă, Dumnezeu, mai vă bateți voi capul cu lucrurile astea. Adică, no. Dar unii preoți, ce zic și unii din așa ortodoxi? Există Dumnezeu, dar Dumnezeu ăsta care vrem noi, nu ăla care vă trece vă punga. Adică ei se folosesc de Dumnezeu și fac niște lucruri care nu sunt după voia lui Dumnezeu. Ei se folosesc de Dumnezeu, Dumnezeu și omul credincios și cu frică de Dumnezeu îi ascultă, înțeleg? Dacă zice, a murit cineva din familie, Dumnezeu trebuie să facem pomeni. În familia noastră se fac pomeni? Da. Se fac? Da. Și la mine se fac. Dar eu sunt altă credință acum. Am primit pe Domnul, creștin după Evanghelie, e o cale care Dumnezeu a zis, bă, intrați pe ea, că altfel vai de capul vostru, ăsta sec. Și n-ai voie să faci după legea lui Dumnezeu, asta adevărată, n-ai voie să faci pomeni. De ce cauză n-ai voie să faci pomeni? Păi pomana aici cu dă pentru mort. Că a murit mortul și că îl ajută pe mort pomana aia, știi, darul. Dacă Dumnezeu zice, eu nu fac cerul Dumnezeu așa ceva. Pomeni ca să Dumnezeu să ajute mortul și mortul să trăiască bine, că îi dau eu pomană. Asta sunt niște servicii care le-au făcut ei și păcălește lumea. Le șantajează. Că dacă faci pomenii, mănâncă păl. Și îl ajută în viața veșnică. Dar știi cum judecă Dumnezeu? Tot ce face omul, cu mâna lui, pe pământ, va fi judecat de Dumnezeu. Și eu, dacă am murit, să zic că murați, pe mine mă judecă Dumnezeu după faptele mele, înțelegi? Și după inima mea, cât de rău am pus. Și atunci, că Dumnezeu mă judecă după inima mea, pe mine nu mă ajută nicio pomană, înțelegi? Nu are nicio treabă pomana, ăștia care rămân după mine să zic, bă, a murit Gabriela, să facem pomană. Nici să nu-i prinde să facă mie așa ceva. Porcării de astea, că nu sunt gătuite de Dumnezeu. Și dacă ei le fac, să zică, bă, Gabriela a fost nebun, bă. Dar a ieșit din credința noastră, a fost nebun. Hai să-i facem noi pomană. Ei degeaba face, pentru pierderea lor. Că e un păcat, că dacă Dumnezeu nu-ți dă voie la un lucru, să-l faci, se numește păcat. Adică o încălcare a legii lui Dumnezeu. Deci acum făcurăm să nu mai călcăm pe asta. Acum zicem, Doamne ajută și noi să ne rugăm ca Domnul să ne binecuvânteze în această lucrare frumoasă. Uite, ne-a dat puțină... No, trebuie să vedem că ăsta e făcut de mine și oricum stă firul pe el. Aici avem o lucrătură. E drept, e drept, e drept. Și cum mai trece omul prin încercări? Cam așa arată echipamentul. Mai trece omul prin încercări. Mai trece, ca așa e de la Domnul. Asta închise? Închise. Băgăm astea, cuțitul aici. Pentru executare. Așa. Cheile aici. Să pornim naveta spațială. Deci ce înțelegem noi din Cuvântul Dumnezeu? Că noi suntem creați după chipul lui Dumnezeu. Trebuie să ne bucurăm de viață, nu? Să învățăm să fim pricepuți pe pământ, să fim oameni de treabă, să facem un lucru bun și frumos și pentru noi și pentru viitorii oameni care mai rămân aici. Că acum gândește-te logic. Eu te învăț pe tine, învăț pe alții, învăț pe alții. Și eu cum ai plecat la Domnul, mie mai îmi folosește mie asta ceva? Care darul ăsta mi l-a dat Dumnezeu? Nu, o folosește la cei care rămân. Ție, la urmași, la urmași, știi? Asta e. Tu la rândul tău înveți de la mine, că așa vrea Dumnezeu. Înveți de la mine, când te faci tu mai mare, te dai și tu lecții la alții. O să vină și alții după tine, cu mine, după mine. Că așa e lucrarea de la Dumnezeu, știi? Și eu m-am dus după unii pricepuți, m-am învățat unul la Shalom. Deci, eu începător, la prima partidă, când am pus cu mine, mi-a dat echipamentul, m-a învățat. Știi ce pește am luat?
am luat un șalău, că le dăm la șalău. Un șalău de 800 de grame, un șalău de 1,5 kg și un șalău de 4,2 kg. Zice să crezi la prima partidă, dar m-a învățat el. El au luat vreo 20-30, nu așa mare, 2-3 kg. Dar știa, înțelegi? Iar tata, uite așa, jos cu bățul, uite așa, uite așa, uite așa. Înțelegi? I-a arătat om. Acum, dacă făcui bățul ăsta, hai să trecem la acțiune. Deci fii atent cum fac. Îi urmăresc de departe. Și mă uit așa într-o doară. Aici nu dau din prima. Îmi caut vad mai mișto unde pus. Bă, uite ce căluț frumos. Căluții. Mergem pe sus. Colindăm râu. Da, da, râu în jos am văzut că e și mai adânc. Foarte bine. Nu poți să mergi chiar pe... Foarte multe lucruri de care sunt partea de râu. Unde? Partea de sus a râului. Poate nu știu de câte de tine. Așa merge. Asta poți să-i dai drum așa, părâi. De multe ori mai dau la pipăit așa. Și musca așa și jur, pap. Bălăt. E bălășit aici, de. Ia uite mâna, da? De ce mâna, vezi? Muștile cad papă, vezi? Te juc apa așa. Văd dacă ar fi clean, vezi, e ca o gâzele. Da-i cu gândul ăsta. Îl iau la rând așa, să-l controlez. Am uitat de la vârf. Ai văzut? S-a dus la buldo. A ieșit unul, s-a dus la bundă, dacă le vezi. Mai dau o dată. Te oprești cu mâna, pac, firul. Să nu se ducă bundă la mine, regăl. Mă apropii și dau drum, să se ducă el pe prânta. Vezi? Mai departe puțin. Să-l trag mai întins acolo. Uite-l, ceasurile alea. Uite, bagă-te în coaste, uite. Du-te acolo în spate și te uiți. Așa. Cum le joc eu, uite. Mai ieși să urmă, stai acolo. De acolo să vede. Uite, stai mai jos. Am dat drumul la fir. Ai văzut? A sărit la buldo. Buldo nu se mai duce și atunci fac eu lansarea, fii atât. Dă sub un ușor. Ai văzut? Da, el nu stă acolo, stă mai aici, deci. Vezi cum se joacă pe curent? E și zăpăcit el. Că au trecut cu plasa pe aici. Gata, mergem mai departe. Au sărit de 3 ori la asta, să zic. Nu-și mai departe. E un pescuit în șcară, așa.
fost seară, vânează-i mai bine, știi? Atunci muscăresc ca lumea, ești tot și e masă. Da, la vânătoare, la mâncare. Îi dau drum pe șuvoare. Nu mai încurcă cu tot asta. Tu calm aici, dacă desfaci. Îi stau pe curând. Acum poți să-mi spui direct, că nu mai văd nimic. Bate soarele. Bate soarele, nu-i văd. Mă bagă aici un scuțăriș. Uite așa văd. Și-o joc pe curând. Nu mi-a atacat. Da. Dacă nu mi-a atacat, am scos iarba aici. Văd mai mică ce. Mai nu văd nici trebuie. Mai tu și la apă. Vara, ca să pot să-i dau direct așa, vezi? El stă după. Așa. Să-l încerc. Uite, chiar la piatră să-l. Să trage așa. Îi dau drumul să se ducă de vale. Joacă în jos, de curând, nu? Să văd cercurile. Merge ușor să-mi spui. Vedem ce mai arată acolo. Dacă lipește. Ba, acum nu te deranja de aici, lasă să ne înseamnă. Am merg până la pierdică pe aici. Fistina găuri aici. O fistina găuri pe aici. Știi că era să mă duc la furnă de o gaură? M-am dus și când am pus piciorul, nu mai simțeam. Uau, am sărit în partea aia. Că avea vreo treză. O vede acolo. Doar controlăm niște lucruri. Doar controlăm niște lucruri. Hai, să ne mergem. Mergem cu culea pe mal. Culea să așa și mergem pe mal. Îți trebuie lecă de răbdare aici. Nu trebuie să te gândești, băi, trebuie să fac sacul plin, nu? Ce bucă de natură! Știi să cățel. Te gândești și că a fost deranjat și că nu e ora. Cum a fost și lăsat în pace. Să-ți dau. Să-ți
în vazuri de pipăși din urși, pâine ca papă și să le la băzi mai lungi. Ce stresat este de noi un clem aici. Ce stresat este. Pucoasa. Nu mai reveni. Hai să luăm poco. Am prins un pește. S-a trecut cu plasa, care ce este. Mai întâmplă. Care din trei pătrâni sunt ăsta? Așa, așa. Continui pe aici. Îți dai bine pe aici. Aici e plasa intră și de aia. De pe aici ne prindeam plasa. La vespera. Unde la zbor. Dacă nu-mi place, merg în aia. Înainte. Bun. Uite, îl vezi? Cu musca în gură. Vezi? I-a plăcut lui, băi. Dă-mi drumul că ești în gură. Tă-tă-tă-tă. Am prins unul, mergem la următorul val. Am vărtit de două ori, am mai buzit o lecă. La două ori. Am bucat un gură. Mănânc eu. Doar e și el, cleana de aia. Zici că a băgat plasa? La pădure? Și pădure unde?
mai în față. A, de la pădurea aia mare. S-a luat, s-a ducat. Dar aici au băgat? Da. Noi mai încercăm un mânge. Sare pe zicea zor. Sare? Da. Păi să nu se strice pe ăștia. Dar trebuie să-i scom masă de asta. Are multe mațe asta. Are multe mațe asta. Îl portăm de greu. Au băgat de la pădurea asta sau de la aia altă? Da, aici. Cam ăsta e punctul de plecare? Da. Uite și smântoare, băi. Bine că nu mai răcorește ăla când vă stea. Porumbul e mare. Jumătate de metru. Noi ne plimbăm. Vezi ce frumos e viața la țară? Foarte frumos. Acum, la ora. Păi da, eu la țară am crescut ziua. Ce oraș în toată nebunia din asta la ora dintr-o secundă. Aici văcuța la câmp. Mănci un lapte, frate. Puneam o brânză la... Făcut în apă cu sare, băga mâna pe-n borcan. Îmi plăcea aia. Ce să-mi fac urmă aia. Ia să arunc cu... Rămâiții mă să-mi. Ou, scucu. Să arunc aia, trebuie. Să ai grijă să mă arunc chiar. E acolo, pe aia. Bă, să... Ați luat? Să dau un bărnă mai încolo. Hai și să vadă ce e. Unde are? Să vezi că s-a luat la aia. Stai acolo să vezi. Am aruncat bine. Bă, ce se zice aici? Sunt ce se mai trebuie asta, pe care. Te-a creștut. Că bate și soale, bă. Ascultă-mă la aia. Dar nu-ți bat că n-atacă. Nu-i trebuie să facă. Hai încoace. Să abordăm până la altul. Era cum și ăla.
în bucata de lumea. Casurile aia, văzut-o? Da, am văzut. Ai văzut? Da. Da, mă, cât. Azi că e o pomină. Când vezi că are intenția să se ridice, trebuie să o joci mai la baza, pentru să-l dai repede. Să o ia în gură. Eu m-am grăbit. Cu bine seara, trebuie să vânezi. Pac, pac, să stăm și cu rupă. Ce mă bine? Da, ține ea mare, mă zic. Că dacă se sperie, dacă mai dai și un mesaj, înseamnă că se sperie. Eu zic că trebuie să mutăm locul. De ce? Hai cum te cream sare de 2-3 ori, dacă a venit vrăjeala, dacă l-am ratat o dată, știi? Dacă auziți ăsta de 2-3 ori, da. Deci cam trebuie să-l iei din prima maximă a doua, înțeleg? Că e un tăcut s-a ridicat. Păi, nu, am luat. La urmă te frumos. Te bucur de drie că iese, știi? Bine și peștele ea. Dai cu buldon mai lângă structură. Se dai mai lângă structură, așa, înțeleg? Aștept să le reuniștească și după încă și le ieși capă. Să faci el. Eu trebuie singur cu sare. După acolo am niște căini mari. Dar trebuie luată la rând, nu? Ai văzut? Și ea a ratat? Mamă, puterea. Câți au și mari? Ai văzut? Se face? Dar ea a ratat pe toți. Și plăs că mai dă o dată. Ei, să
zic, e treaba de prima dată. A doua oară e posibil să nu mai sară. Au să se zic ceva. Deci e treaba de prima dată. Da, astăzi mai. Dar de fapt, ți-am spus-o mai devreme. Da, dacă nu e din prima. Asta nu este prea. O să dau un ajut. Poate soare de mine. Preparat. Deja am văzut că sare. Să-mi spui că pe tine cu acum. Că s-a plimbat de aici. Bine să mă faci păcărăși, pentru că le trebuie. Ai văzut câtă bucată ați ridic? Da. Adică o buldă. E, corect.